sunt Diana și astăzi, după cum ați văzut și în titlu, o să plantăm ghiocei și o să vă arăt cum mai este la noi pe livadă. Sunt în camera mea deocamdată și acum mă duc jos să vă arăt ghiocei, să pregătim totul și să-l plantăm, că deja este foarte târziu, e ora 4:30. Bun, deci am ieșit afară, cam așa m-am îmbrăcat, ca să mă pot murdări. Și aici avem niște brândușe albe care săraci le-au cam trecut, le-am luat pe 1 martie, adică le-am primit. Și aici avem ghiocei de casă pe care urmează să-i plantăm. Sunt foarte mulți, dar o să plantez și la un loc și separat. Și acum aduc zambilele, să vedeți că mi-am pus niște zambile deoparte să le plantez aici, în grădinuță, să arate frumos. Bun, și astea sunt zambilele pe care urmează să le plantez. Mi le-am pus deoparte, special să le plantez. Și am și 3 brăduți din ăștia, o să încerc să-i plantez. Eu mă străduiesc. Eu am 54 de kilograme. Așa că, Doamne ajută să reușesc cu... Ok, mi-am luat cârlețul și sapa, da? Acum... da, ne vedem poi mâine. Uită pisica la mine acolo, nu vă pot arăta acum. Cred că... Zice și cu asta aici de faci și... Bun. Bine, în mod normal ar trebui să fac așa, da. Bun. Am făcut o gropiță. Super, am făcut o gropiță. Mai facem 100. Hai, mai reușim până mâine. Bun, așa. Asta e singura modalitate, să mă sui cu toată greutatea, că altfel nu am cum să fac. Deja m-am murdărit. Bun, mai și aici una. Bun, dar hai că nu-i chiar atât de greu. Că mă așteptam. Hăței mei sunt închiși și iau cum dau cu gheruțele să iasă. Ok. Mai facem. Pe unde nu sunt, că deja dacă... Da, nu cred că observați, vara la sfârșit. Sunt câțiva, ioi, mă duci în cap. Sunt deja câțiva pe aici. Eu nu mi-am pus microfonul, oare mă auziți? Am uitat complet să-mi pun microfonul. Sper că mă auziți. Dacă nu mă auziți, o să vorbesc pe lângă și o să încerc să descoper ce ziceam. Ok. Nu e atât de greu pe cum credeam. Bun, aici e mai greu, aleacă. Ia să încerc eu și cu sapa, poate reușesc mai bine. Cine o să mă vadă? O să zică și cu tine copchilă. Mai nici o forță, măi, ce faci, Michi? Hai să încercăm și cu sapa, să vedem. Dar eu cu sapa nu prea mă pricep. Sincer vă zic. Da, dă-i pe lângă. Nu. Dacă dau cu sapa, distrug toată grădina. În concluzie, am obosit. Ioi. Așa, mai facem și aici o borșică. Oricum, trebuie tuns iarba de aici și reîmprospătată, dar la anul o să arate super. Mamă, deci aici nu intră deloc de la iarbă. Nici nu bere! Ok. Ok. Am mai făcut o bortă. Bun, știi și o să plantez în astea. Și după ce plantez în astea, o să mai fac alte găurele. Dar nu mă vedeți. Așa, mă duc să aduc apă, să pun cu bidoașca apă. Și acum oamenii o să întrebe, Diana, ce e aia bidoașcă? Uite, asta e. Asta e bidoașcă. Dați că mă uitați, nu vină cineva. Eu la asta îi zic bidoașcă, da? Și punem apă în fiecare găurică. Bun, am pus apă. Și acum desfacem ghiocei să-i plantăm. Mamă, dar cât de legați săraci. Ia uitați cât sunt. Sunt o grămadă. Ok, și ăsta o să-l plantez tot la un loc. Ei sunt un pic uscați, de asta am și pus apă. O să-i plantez la un loc, aici în mijloc îi plantez. Ok. Bun. Și îi astupăm. Doamne, cum stau. Sper numai să nu se culce câinii pe ei. Asta e tot ce sper. Bun. Am plantat un șmoc. Sinceră să fiu, nu cred că îi plantez cum trebuie. Dar vedem ce o să fie.
Și haideți să plantăm și câteva... Ok, s-au uscat săracile, uitați ce rădăcină au. Câteva brândușe albe, dar eu am dat cu lupi pavaj. Să plantăm câteva brândușe albe tot așa la un loc. Ca să se facă frumoase. Asta e fain ca lutul lor. Ok. Plantăm tot aici lângă, să fie două șmoculețe așa drăguțe. Ok. Sper să prindă rădăcină, pentru că eu chiar m-am dedicat. Adică am făcut cât de bine am putut și eu. Plantat. Cred că o să mai plantez un șmoc, pentru că sunt foarte multe șmocuri. Și să plantez câte unul durează 100.000 de ani. Ok, o să mai plantez un șmoculeț, cred că pe aici, pe la început. Dar trebuie să fac altă borticică din asta. Ia uitați ce am pe mâini. Nu mă deranjează, sinceră să fiu. Oare m-auziți? Eu tot am frica asta că nu m-auziți, pentru că am uitat să-mi pun microfonul și acum nici că mă duc după el. Vreau să vă spun, nu uitați să dați un mic like și o abonare, pentru că nu vă costă nimic și mă ajută și pe mine foarte mult. Dacă vă place ceea ce postez, eu mă străduiesc să postez videoclipuri cât mai interesante și cât mai multe, doar că sunt clasa 12-a și cred că este de înțeles de ce nu prea postez. Toto, eu, uite-te, oleac, cum arăt, cu oamenii când am grijă de tine, dar tu te bagi peste tot. Vreau să arăt la oameni cum am făcut insulița malaș, de aici tot a fost lovit. Și, Doamne, cum arăt, trebuie să facem baiță când se încălzește afară. Vreau să arăt insulița cum am făcut tot o malaș, te rog. Nu mă lași, tu, dințișor, tu. Ok, într-un final am terminat, deci la voi au trecut câteva secunde, la mine a trecut mult și bine, că am trecut cam 2 ore. Și acum urmează să vă arăt ce am făcut, deja puteți observa câteva chestii. Uitați și mâinile mele cum arată. Haideți să vă arăt ce frumos am făcut. Ok, ia uitați, deci, uitați ce frumos arată insulița. Acolo sunt și 2 pitici și un iepuraș, cred că sunt mai bătrân ca mine. Și tu ești bătrânul, oamenii știu că te cheamă bătrânul. Cine mă știe de mult știe că el e bătrânul. Așa, și am pus zambiluțe, așa foarte frumoase. Ghiocelul ăla e de anul trecut, ăștia sunt de anul ăsta. Am plantat și brândușelele albe. Și 3 brăduți acolo foarte drăguți. Arată că cei mei vin și ei să se joace, vor să fie vedetele pentru voi. Totul are obișnuință de a surca așa. Și cam asta este insulița. Bun, cam asta este insulița și mâine o să am o surpriză pentru voi. Mâine la mine, în câteva secunde la voi, o să vă arăt livada cu răsadurile. Ce-ai totocaști? O să vă arăt livada cu răsadurile de flori pe care am început să le semănăm pentru primăvară, așa că haideți să vi le arăt. Ok, am revenit și astăzi o să vă arăt răsadurile. Deci noi am plantat deja toate răsadurile. Telefonul meu sper că stă drept. Și astăzi o să vi le prezint. Vorbesc un pic mai diferit pentru că sunt foarte răcită. Început o să intrăm în prima seră, da? Afară se aud păsările, e foarte frumos. Ok. Și cam așa arată în prima seră. Acum o să vă întorc camera să vă arăt. Avem în felul următor. Begonii. Ia uitați ce frumușele sunt, da? Aici avem alisum, foarte, foarte drăguțe, avem multe. Aici, stați că am uitat cum se cheamă. O să vă pun pe ecran cum se cheamă fiecare, pentru că nu mai țin minte la fiecare. Cred că salvie este, dacă nu mă înșel. O să spun acolo oricum. Asta urzicuță, cred. Nu mai le țin minte, dar am vrut să vi le prezint. Aici avem portulacul. Ia uitați ce drăguț este, da. Se aude și cățelul meu pe fundal. Aici avem boancele sau crăițele, da. Sunt foarte frumoase. Pe sus avem mușcatele pe care vi le-am mai arătat. Și aici până în capăt avem crăițe. Copăceii noștri pe care urmează să-i scoatem afară, doar să se mai încălzească puțin. Ia uitați ce drăguți sunt. Așa, aici planta asta din nou, am uitat cum se numește. La fel, o să vă pun pe ecran. Avem niște căpșunele acolo. Sunt petunii. Ok, hai că le știu, nu pot să zic că nu le știu pe toate. Astea sunt petunii foarte frumoase. Și acum mergem să vă arăt în a doua seră. Cam asta este prima seră. Și câteva panseluțe foarte drăguțe. Ăla e păianjen? Ah, nu, am crezut că e un păianjen. Așa, ia uitați panseluțele, ce frumoase sunt. Este timpul lor acum. Uite ce drăguț e asta. Puțin, ce frumoasă e vremea. Aici avem o masă tip bancă, acum este deschisă, la care putem sta așa frumos. Și uitați, ce frumos e la țară.
și cățelul meu acolo. Aici câteva narcise care încă nu s-au făcut din cauza vremii. Și haideți să intrăm în a doua seră. O să închid și ușile pentru că e destul de răcoare. Aici la fel, avem petunii foarte multe. Ia uitați ce drăguțe sunt. Mergem până în capăt, câteva begonii, iar begonii. Ia uitați Alisul ăsta mov cum înflorește, mititel! Ce drăguț e! Vai, eu sunt foarte răgușită, deci am răcit foarte tare. Aici mai avem câteva mușcate. Vai, deci nu pot să cred că am uitat cum se numește asta. Cred că sporul casei, parcă, sper să nu greșesc. Ia uitați cât de drăguță este. Da, cred că sporul casei sau salvie. Cred că asta e salvia. O să vă scriu pe ecran oricum. Și uitați, asta ce drăguță este. Și asta știam cum se numește, dar acum când trebuie să zic, nu mai îmi vine. Ia uitați ce frumușele sunt. Și haideți să mergem la a treia seară. O să ieșim pe aici ca să închid ușa, da. Ia uitați ce frumos e afară. În sfârșit a venit primăvara și se simte primăvara. Ok. Intrăm în a treia seră și o luăm din fund în față. Ok. Aici avem mușcate. Avem foarte multe mușcate. Ia uitați doar cât de drăguțe sunt. Avem și drepte și curgătoare. Ia uitați. Astea cu frunza mov așa. Astea curgătoare, foarte drăguțe. Sunt multe. Chiar foarte multe. Oh, uitați acolo, deja una a înflorit-o, vedeți? Ce drăguță e? Albă. Sunt. Uai, ce păianjen mare! Ai ieșit și tu la căldură, du-te să nu te văd. Oh! Eu nu mai intru aici niciodată. Ce urât era. Așa. Continuând, aici avem begonii. La fel, foarte multe și drăguțe begonii. Michi, ce faci? Nu, ieși afară că închid ușa. Ieși afară tu că închid ușa. Fugi. Așa, bravo. Așa, închidem ușa și aici. Vai, ce urât era păianjenul ăla, Doamne. Ții-mă, vrei să te jucăm? Imediat vin. Așa, și aici avem a patra seră, în care la fel avem câteva begonii. Kevin, te rog frumos, lasă-mă să le arăt la oameni ce avem aici. Nu? Fii cu minte. Ok. Încercați să mă ascultați pe mine, nu pe Kevin. Și aici avem hortensii de grădină, pregătite pentru primăvară, Doamne. Pentru toamnă, da. Ia uitați ce frumos încolțesc. Avem mai multe culori. Și cam asta este și în a patra seră. Avem acolo niște apă. E foarte drăguț. Tu iară intri aici? Iară vii după mine când trebuie să închid ușa? Hai că asta nu închid, asta o să închidă tati. Bun, la fel, narcisuțile. Și haideți să ne jucăm un pic cu Kevin, pentru că e prea bucuros. E prea bucuros. Măi, grăsuțule, măi. Măi, grăsuțule, măi, ce îți place să fii iubit? Nu e așa? Nu e așa? Nu suc mic și frumos. Așa, haideți să vă mai arăt ce este pe aici. Deja, ați văzut ăștia? Nu mai știu dacă vi-am arătat. Sunt niște tuia, palmieri, da, făcuți de noi, dar sunt foarte frumoși. Ia uitați pisica mea cum stă la poză. Nu mai stă. E foarte liniște, e foarte frumos. Eu iubesc viața la țară și tot ce avem pe aici e foarte drăguț. Am închis serele, mai trebuie să le închid la deal. Și haideți să mergem și până la deal să vă arăt ce am mai făcut pe acolo. Iubesc primăvara din tot sufletul și sunt foarte fericită că a venit primăvara. Acum adie puțin vânt, dar e ok, e acceptabil. Și eu sunt răcită și mi-e ciudă. Toată iarna n-am putut să răcesc când a fost frig. Acum când e mai cald, am răcit și mi-e frig. Haideți să vă arăt ce este la deal. Sunet de țară, deci se aude drujbă, se aud burghiuri și de toate. Ia uitați ce frumos e. Trebuie să închidem sera asta în regulă. Ta-da! Ce frumoase sunt! Sunt puse în linie, așa drept. Ia uitați ce sistem fain avem la seră. Așa. Dar tu vii după mine peste tot, o grăsuță și frumoasă tu. Ea este Mickey, are vreo 6 ani, 7 ani, ceva de genul. Ok, aici mai de mult a fost o seră, nu mai este. Ia uitați, acolo e cățelul meu, doar că i-am dat drumul, deci să nu ziceți că nu le dăm drumul. I-am dat drumul, e plecat la plimbare.
Aici avem niște lut, cam așa. Aia au fost în seră la sobe, dar nu mai este acum. Avem și niște tuia, unii săraci au trăit, unii n-au trăit, cam așa. Și aici e liber, e un drum, acolo avem poartă și e foarte frumos. Aia nu e casa mea, aia e casa uncheașului meu, aia este a mea din direcția aia. Și haideți să vă arăt din nou, măi frumoasă, ții măi. Hai să vă arăt purcelul, vi l-am arătat de 100.000 de ori, dar mie mi-e așa de drag purcelul ăsta. Aici avem ca un depozit, așa cu mai multe chestii. Și purcelul, măi, nu mă speria, te rog eu frumos. Stați că mă tem. Să nu mă sperie. Iui, ce faci? Ce faci, măi? Poate scăpa telefonul la el. Ok, nu o să... Eu mă tem, eu plec de aici, nu? Și de la purcel că mă temeam. Hai tu, vină încoa. Hai tu, fugi afară. Așa, ca să închidem aici. Vrei să rămâi aici? Și cam asta a fost ce am avut de arătat pe livadă, da? E totul foarte frumos, e liniște. Pisicuța mea care vine peste tot după mine. Îi mai am și pe ceilalți doi, dar acum dorm în casă bucuroși. Pentru că i-am scos pe afară și am fugit după ei. Au tendința de a fuge la vecin. Și a trebuit să fug o grămadă după ei să-i prind. Ia uitați aici, ești o narcisă, ce drăguță e. Și haideți să mergem și până la poartă, să vedem cum se prezintă vremea. Michi, hai fetița! Hai după mama! Ieșim la poartă, ia uitați. Ce frumos se vede soarele, voi vedeți? Zici că stă pe nor. Așa, și cam așa se prezintă vremea la poartă. Ia, pe Toto, cum să nu vi-l arăt eu pe Toto? Voi, drăguțule. Așa, aici o să fie târgul de cai și o să urmez un vlog și cu târgul de cai. După cum puteți vedea, deja au venit acolo corturile. Vai, ce frumos e, ce liniște și ce pace este la noi. Cam asta e viața la țară. Cam asta a fost videoclipul. Știu că nu a fost foarte lung, dar am vrut să mai povestesc cu voi pentru că nu prea reușesc în ultimul timp din cauza școlii. Am plantat ghiocei și brânduțe împreună. V-am arătat livada, cum am făcut-o și ne vedem în vlogul următor cu târgul de cai. Vă las și nu uitați să dați un like, să aveți o zi minunată! Și pe răsfățații ăștia. Ia uitați și pe răsfățații ăștia și pe răsfățata asta. Steau aici și se relaxează. Nu e așa? Nu e așa, tu, grăsuțule? Ești o grăsuță? Dă pupic.